Bun găsit, oameni buni, la prima ediție a apiculturii de luni din luna iunie. Stați să-mi pun centura de siguranță, că iar apar comentarii din partea puritanilor. Ei, gata. A trecut și prima zi calendaristică de vară și chiar a venit vara. De la o vreme urâtă, friguroasă, ploioasă, am trecut direct în 29-30 de grade, în vara autentică. Uite, am plecat îmbrăcat foarte gros astăzi, mi-am luat bluză cu mânică lungă, trebuia să-mi iau cu mânică scurtă, dar deja creierul meu se setase pe haine de-astea mai de răcoare. Nici o problemă, avem aer condiționat. Bine că s-au oprit ploile și albinele noastre au ieșit cu o frenezie nemai întâlnită la zborul de fericire. Aici la mine, în zona de deal, mai există puțin salcăm pe aici, pe acolo, dar nu o să pot spune că anul ăsta voi face miere de salcâm pură. Anul ăsta sunt aproape sigur că voi face o miere de fâneață, o miere de munte fantastic de bună, pentru că de principiu, din cauza asta, așa, o să fac, îmi propun să fac o singură extracție anul ăsta, astfel încât vă dați seama să am de la un început al altului în sezon toate tipurile de miere, începând de la păpădie, pom fructiferi, păducel, salcâm, tei, floră spontană, fâneață, mană, toate alea, și să reușesc cu adevărat să obțin acea miere polifloră de munte, care nu conține în ea niciun fel de nectar de la culturi industriale, gen rapiță sau floarea soarelui. Da, asta îmi propun să obțin anul ăsta. Sper să reușesc să facem o miere de cea mai bună calitate. Fânul este foarte mare, deci asta a fost partea pozitivă a ploilor. Fânul deja trece de brâu. Flori extraordinar de multă, floră spontană. Că de-aia vă spun, chiar dacă mai am ceva salcâm așa pe aici, pe acolo, nu mai poate să fie miere de salcâm pură aia. N-ai cum. În ea și intră și fâneața acum. Important e că curge din ramă, curge ceva din ramă, deci nu mai suntem pe minus. Asta este important. Să sperăm că se vor opri și coloniile de acum din frigurile roitului. Am făcut, de fapt, ca să spunem mai corect, și câteva roiuri naturale. Sunt bune acolo la casa omului. Am pornit. Să vă mai spun o chestie. O să vedeți săptămâna asta, când o să am timp, o să fac un video cu niște nuclee de împerechere. Am externalizat din activitatea mea partea de startare și de botcăreală și de bocea pentru a obține regine virgine. Deci vă spun sincer că, uite, prefer să colaborez cu Apis Donau și să iau de la ei regine virgine și să le aduc, să le împerechez pe stațiile mele de împerechere. Pentru că, deci le plătesc lor manopera, adică normal, cum e și normal, și la mine se scurtează foarte mult procesul tehnologic, pentru că nu permite timpul să mai lucrez și cu alea. Parcă, nu știu, timpul ăsta se contractă enorm. Asta e faza interesantă pe lumea asta. Parcă timpul ăsta se contractă. Nu e nicio problemă.
Și din cauza asta iau și exemplu de la companii mari care asta fac, externalizează foarte multe activități. Și eu așa că știți că caracterul dau băieții. Eu pot să-mi duc, uite cum am în stupina urbană, am anumiți strântori și nu prea sunt mulți stupi în oraș. Așa că probabilitatea să se perecheze cu trântorii mei este foarte, foarte mare. Deci trebuie să devenim eficienți în apicultură, trebuie să devenim, nu că eficienți, extrem de eficienți. Și să înțelegem, mereu vă spun și mă voi repeta la nesfârșit, cel mai scump capital și cel mai important capital este timpul. Timpul. Ăsta este cel mai important capital. Pentru că pe ăsta nu-l putem răscumpăra. Așa că și noi trebuie să avem grijă de activitatea noastră, să o facem cât mai eficient. Foarte, foarte important. Foarte important. Încă un aspect. Am dat comandă de tratament antivaroa. Acum o să folosesc în perioada asta benzi de oxalic. O să folosesc benzi de oxalic în perioada asta. Pentru că nu vreau totuși să intru cu piretroiz, că mai e perioadă de cules. Așa că intrăm pentru că vă dați seama, puiet mult, varoa mult. Trebuie să avem foarte, foarte mare atenție la varoa. Deci, mai ales că am avut și vremea asta rea, pericol de puiet văros. Deci, atenție mare că bolile pândesc. Bolile sunt acolo, sporii sunt acolo. Așteaptă numai condiții favorabile. Uite, pe aici pe unde trec acum ai foarte multă floare de salcâm, dar Dumnezeu cu mila, cum e vorba aceea. Bine, în oraș nu se mai pune problema de salcâm. Acolo chiar n-am avut deloc în oraș. În schimb, văd că e teiul foarte frumos. În oraș e teiul și cred că într-o săptămână dau bubuială la tei. Cred că o să dau bubuială la tei. O să înceapă pe oraș. Cred că săptămâna viitoare, da, cam așa, pe săptămâna viitoare va începe teiul în oraș. Dar până atunci sper că am timp și reușesc să intru pe tratament antivaroa. Să rezolvăm cu tratamentul. Da. În mintea mea fac calcul când aș putea să trec pe la stupi, să încep să le bag benzile. Pentru că avem și weekendul următoare sărbătoare mare. Sunt Rusaliile și e o sărbătoare echivalentă cu Paștele și avem Cincizecimea. Și o să vă fac eu niște videouri surpriză. O să plec puțin în turneu pe săptămâna viitoare. Asta e cu albinuțele, că vedeți voi că chiar stăteam și mă gândeam că trebuie să menținem un echilibru între producție și sănătatea albinei. Vedeți voi că este un echilibru precar aici între astea două chestii. Pentru că să ai și o miere de calitate, să ai și o miere de calitate și problema că ca să combați varoa
trebuie să te folosești de foarte multe chimicale. Da, bine că am ajuns aici, pentru că, așa cum am spus, aia cu bio este o legendă. Și chiar am primit un telefon de la un prieten de-a meu din Oltenia, care îmi povestea ce a pățit doamna Ionela Ghica, o cunoscută crescătoare de regine de prin zona aia sudului, care din 200 de colonii astea ne-au murit 195. Deci aproape toată stupina aia a murit. Și bineînțeles că de vină a fost varoa, și dânsa care a crezut că poți să combați varoa cu uleiuri esențiale, cu roa după clopot și alte chestii, știți? Și uite că a plătit femeia un preț foarte, foarte mare pe chestia asta. Pentru că nu, dragilor, nu există. Și ăia de la bio, că tot băiatul ăsta spunea de nu vă dau nume, că nu e frumos, un tip cu o stupină mare și spunea: doamne, câte tratamente trebuie să faci pentru varoa? Păi într-un an trebuie să-i faci 6 tratamente. Dar 6 tratamente duble. 6 duble. Adică repetat tratamentul la o săptămână, practic, trebuie să faci 12 tratamente pe an. De asta cu chimicală hotărâtă. Și să mai, ăsta e adevărul. Bine că în situația asta problema că și mierea, calitatea mierea are nițel de suferit, dar ce să faci? Vedeți voi, când vrei să mergi pe bio, rămâi fără albine. Deci, dragilor, știți că eu întotdeauna am spus adevărul, chiar dacă deranjează. Am spus întotdeauna lucruri care nu au fost pe placul multora, lucruri pe care mulți nu vreau să le audă. Ei, și unul e ăsta, cu vrăjeala bio în apicultură. Asta e o vrăjeală. Vrăjeala bio în apicultură. Da? Și uite și asta, că, spre exemplu, acid oxalic, că v-am spus că o să folosesc și eu acid oxalic, că sunt acceptate la bio. Băi, nene, păi, dacă sunt acceptate, dacă acid oxalic e acceptat la bio, atunci de ce trebuie să te ferești, să le inhalezi? Trebuie să lucrezi cu mănuși în mână. Deci eu știu că bio înseamnă să fii totul pe natural. Și aici vine vorba de oxalicul ăsta, care e al naibii de periculos pentru om. Nu vă mai arăt că se lucrează pe unde stau, pe unde opresc pe aici, se lucrează la canalizări. Vai mama lor ce lucrări, că a fost ploile astea, s-au sorpat lucrările. Deci ei pusese așa pe mână, mai uleacă pe deasupra. Deci, vai de steaua noastră. Ole. Asta e România și ne ocupă tot timpul. Da, dragilor, și asta e cu minciuna bio. Să fim serioși. Nu bagi tratamente hotărâte, ai toate șansele să scapi de albine. Asta țineți minte, ai toate șansele să scapi de albine. Și acești ăștia organici sunt destul de periculoși. Bine că îi zic că merg la bio, pentru că sunt biodegradabili, adică numai atunci când îi folosești strict au efect nociv. Că ulterior, până se face miere și când se face mierea și alea, dispare oxalicul. Dar asta rămâne în seama oamenilor de știință. Important e să ne descurcăm, să mergem mai departe, dar oricum s-au rărit stupii bine de tot. Că mai era o fază, că e floare puțină de salcâm anul ăsta, dar și albine sunt puține. Asta mai e o treabă. Și albine sunt puține. Nici floare multă, nici albine multe.
Asta e drept. Da. Pregătiți-vă că ce e luna iulie. Începe PNS-ul pe anul ăsta. Să vedem și PNS-ul ăsta. Am impresia că o să mai avem anul ăsta și anul viitor, 26, 27, ceva de genul ăsta și se termină. Așa când dai tonul mai ce-n față. A fost bun PNS-ul ăsta, că și-am mai luat apicultorii una alta. Da, de aia când vine să râd că folosesc acum un topitor de ceară de ăsta solar și mi-adun toate resturile de ceară, le pun acolo și nu costă, nu știu cât am dat, 600-650 de lei pe el. Dar mi-a venit să râd cât de hârtii a trebuit să fac după aia pentru PNS. Când venea să le zic, bă, parcă am cumpărat un tractor de 100.000 de euro. Nu un de ăsta, un amără de topitor. Deci, o birocrație de asta rău intenționată, un formalism nociv. Deci asta e. Deci până în România nu va scăpa de formalismul ăsta nociv și de boala asta hârtiilor, că de fapt ăștia e faza cu angajații aia în plus la stat. S-au inventat hârtii numai ca să se creeze posturi de muncă, joburi la stat. Asta e faza. S-au inventat hârtii când se poate, omenirea, națiunea română o poate duce foarte, foarte bine și fără hârtiile alea. Pentru că se pierde fondul problemei. Am ajuns de avem o formă fără fond. Asta e adevărul. Putregaiul în societatea românească este enorm, enorm, enorm. Este enorm și trebuie început cumva și eradicat tot putregaiul ăsta. Să scăpăm de formalism. Mi-a plăcut că asta a fost vorba lui Ilie Bolojan când era la Cotroceni, când trecea pe birouri pe acolo toți drepți. Și a spus Bolojan, eu vreau ordine, nu formalism. Dacă degeaba unul stă drept în fața ta dacă în gând el te înjură și ți-o bagă prin toate frigiderele și îți umple toate frigiderele de carne. Știți, cam așa vine. Important e să ordinea și disciplina să intre în mintea tuturor. Așa e și în apicultură. Vrei să ai profit ca lumea? Trebuie să știi să-ți faci un business plan, să externalizezi din operațiuni, astfel încât cu cheltuieli cât mai mici să obții maxim de producție și, bineînțeles, după aia să te ducă memeaca să comercializezi, să știi să comercializezi producția pe care o obții. Și asta, comercializarea, e cu totul altceva. Pentru că a trecut epoca aia în care la Angro îți cumpăra toată mierea. A adus epoca aia. Toată mierea la orice preț mergea acolo la grămadă. Uite că epoca aia a trecut. Nu mai gata. S-a dus. Acum trebuie să folosim capul. Să nu credeți că o să vină altul pe lumea asta votată să gândească în locul vostru și să vă vrea binele vostru. Absolut niciodată.
Să nu credeți că vine unul care are bețișorul magic. Absolut niciodată. Deci nu există așa ceva, dragilor. Antrenați-vă creierul, antrenați-vă mintea. Asta faceți. Învățați și citiți. Uite, o să încep să vă mai arăt cărți ce să citiți ca să vă dezvoltați intelectul. Să vă antrenați creierul cât mai mult. Oameni buni, ce să spun, așteptăm teiul de acum. Vă mulțumesc pentru atenție, cei care ați rămas până la final. Și ce să spun, o săptămână fenomenală și să auzim numai de bine.